Profesorul meu a ridicat un plic de pe birou. Această scrisoare este pentru cel mai urât profesor din școală. Oricine a scris asta va merge la biroul directorului. A deschis-o și a citit-o cu voce tare. Fiecare elev din această clasă știe că soțul tău te înșală pentru că ești grasă și jalnică. Nimeni din această clasă nu te respectă. Râdem de tine în fiecare zi. Era atât de supărată încât părea că va începe să plângă, dar și-a șters repede lacrimile și a arătat spre mine. Știu că acesta este scrisul tău de mână. Am fost atât de șocat încât mi-a căzut maxilarul. Doamnă, eu nu aș spune niciodată așa ceva. Am auzit un copil din ultima bancă râzând de mine. M-am întors și am văzut că era Snip. Ultima dată când l-am văzut, împingea un elev de clasa a 6-a într-un dulap și l-am raportat directorului. Știam că acesta era modul lui de a se răzbuna. Am încercat să mă apăr. Nu am mai văzut niciodată acel bilet, doamnă. Ea a ținut biletul aproape de față ca să-l examineze. Nu te cred. Este același mod în care descrii literele, cu puncte. M-am uitat la profesoara mea. Există o cameră în colțul acestei săli. Vă rog să verificați înregistrările de ieri după școală. Snip s-a oprit din râs. Profesoara și-a încrucișat brațele. Bine, dacă așa vrei să irosești timpul biroului. S-a dus la computer. Toată clasa s-a adunat în jurul ecranului. Am văzut cum sala de clasă se golea la sfârșitul zilei de ieri. L-am văzut pe Snip în ultima bancă, așteptând până când toată lumea a plecat. L-am văzut cum s-a așezat pe scaunul ei și a copiat scrisul meu literă cu literă pentru a scrie biletul și a mă învinui. Nimeni nu a spus nimic. Snip și-a împins scaunul înapoi. Ea a meritat-o. Aproape m-a făcut să fiu exmatriculat. Profesoara s-a dus la banca lui. I-a luat ghiozdanul și l-a aruncat la picioarele lui. Ridică-te, strângeți lucrurile. El nu s-a mișcat. Ea a arătat spre ușă. Și ca să fie clar, soțul meu mă iubește. Iar când îi voi arăta acest bilet, el va fi cel care va râde de tine. A început să plângă și a fost exmatriculat chiar atunci.